Salutare toată lumea, numele meu este Andrei și astăzi o să vă arăt o chestie care vă va ajuta la videoclipurile mele. Da. Deci, aici videoclipurile mele. Da. Salutare toată lumea, numele meu este Andrei. Așa. Și vreau să vedeți bine. Vreau să ieșiți următoarele chestii. Dați pe ecran mare. O, da. Și a doua oară, da. Acum se vede bine pentru că am făcut chestia asta eu. Da, calitatea videoclipului așa ar trebui să se vadă. Nu, așa trebuia să se vadă înainte. Și ca să se vadă bine, trebuie să faceți chestia asta. Dați aici, la cele 3 puncte de sus, dați la calitate și dați pe 360. Și așteptați puțin și se va întâmpla chestia asta. Mult mai bine se vede și e mult mai ok. Asta e cum se vede bine. N-am mai postat de mult, am un nou deck eu acum schimbat. Ideea e că o să postez la Clancest. La Clancest, cred, sau nu. Clancest e mâine dimineața, nu știu dacă pot să postez dimineața. Dar o să fac screenshot dacă e ceva important. În fine, asta a fost ca să vedeți cum trebuie să folosiți, doamne, să folosiți, să vă uitați la videoclipuri. Și la partea cu Clash of Clans nu cred că voi mai continua să ia, deși am o bază foarte bună acum. Da, HAL 4, toate luate, toate chestiile de HAL 4 le-am luat, am făcut deja de 2 barbarii, deci da, în fine, cam acesta a fost